La intrarea în golful Mraconea se poate admira chipul lui Decebal, basorelief sculptat într-o coloană monolitică naturală de calcar, fiind cea mai mare lucrare de acest gen din România. 40 de metri înălțime și 25 de metri lățime. Elementul de atracție al acestei zone îl reprezintă însă laleaua cazanelor, o specie care se face remarcată atât prin unicitatea ei, dar și datorită habitatului său. Pereții stâncoși ai Ciucarului Mare săpați atât de frumos de fluviu. Această plantă poate fi observată în floare în luna aprilie, unde alături de alte specii vernale dau culoare și parfum stâncilor ce pot părea neprietenoase. Odată ajunși pe platou, până la punctul terminus al traseului, suntem însoțiți de mirosul învietor de liliac, culorile inedite ale florii de scumpie, în contrast cu verdele primăveratic al speciilor arbustive. Susținând caracterul unic al acestei zone, clopoțeii cazanelor, relict terțiar, își deschid florile albăstrii pentru a ne încânta privirea. Statuia lui Decebal, Decebal Rex. Lucrarea a fost plătită de omul de afaceri Iosif Constantin Drăgan. Doamne, n-ar răbdar deloc. Dacă nu vede ceva acum pe moment, înseamnă că nu există oameni.